Bun, salut tuturor, bine și bine v-am găsit la al doilea episod de Minecraft Survival. Dacă vreți să vedeți cum am făcut armura de diamond, iron, adică și cum am făcut arcul ăla, intrați pe canalul lui Roxana, vedeți aici, o să vă las link-ul în descriere când nu se creezi canalul. Eu am deja 2 de Minecraft. Are deja un canal, dar nu încă, deci o să vă las în descriere. Când o să intru pe calculator și o să editez, dar am intru pe calculator la părinți și acolo o să bag un program de editare. O să intru pe YouTube, o să fac de acolo, o să postez videoclipurile și da. Hai, mă, nu arată cartul. Vrei? Unde ești? Unde ești? Aici, Nu în cu spate. tine am vorbit. Cartul? Nu, taci, că cartul e la mine. Ba, nu e la mine. Te bat cu staci. What the fuck? 64 de iron. Șt, și mai am acolo. Trebuie să-l producesc pe ăsta. Ce? Jur că te bat dacă nu e din iron. Ți-am lavă. Hai, găsi pe pereți. Ne trebuie, hai să zicem. Hai să punem 3 așa. Dar cum ai făcut culoarea asta? Cum ai făcut culori? E culoarea. Astea. Cu scrie. Probleme. Foc. Ia să văd, poți să te ating cu asta. Stai acolo. Pot tu? Da. Yes. A, stai că dau eu în tine. Așa. De ce ai dat mine? Nu pot să gândiți. Uite cum ai prins. Nu mai da așa. Nu, că mor! Nu, că mor. Poc! Și mă, coci! Lasă-mă că mor. Nu contează, aia vreau. Da, trece, coci! Asta viața mea. De ce ai pus fără zombie? Pune acum pe zombie. Nu, că tu mă omori. Nu te omor, deșteaptă. Da, uite-te. Pune pe zombie, am zis. Oh. Da. Îi pune și pe zombie. Da, nu, hai să vă arăt cartul. Stai că cartul e la mine acum. Dăm tot ce am avut. Nu nimic de la tine. Așa te va da cu Vrei cartul? a carte. Nu, atunci să iau eu. Pune pe zombie, jur că te bat, Roxy. Dar Ines... Stai. Când am fost în... am găsit un Vine părăsit și acolo am văzut un cart cu un cover și l-am la cartul. Haide înapoi că ne dăm de nu... Da, și astea le-am luat tot de la acolo. Din Vine. Spargem cartul. Să plecăm. Și să mergem să mă luăm vaca aia. Dacă nu pui pe zombie, în 3 secunde te bat. 1, 2, 3. Oh my god, deja s-au venit și zombie. Sunt 3. Un pitic care sparge uși. Dă-mi piticule. Ai, să venim care mai tare. De ce totul pe mine vine? A, cred că de ce am omorât părinți. Hai sus să mergem să ne culcăm. A, nu, că-mi place pe zombie să ne Jur că te bat, hai sus. Îmi place pe zombie să ne Te bat. uităm. 3, 2, 1. Acum. Te bat! Mor zombie, păcate. Bă, de ce ai lăsat ușile deschise? Unde e săracul? Săracul parazit. Deja am un arc, adică o săgeată. Și am o săgeată cu fără. 1, 2, 3. Oh my god, de ce se moară așa greu? Care o dat că-l bat? Hai, scheletele! Uite aici, stă sub copac. Ce vrei să faci, mă? Ce vrei să faci? Dă-te acolo, că-s 2 creeper. Și mai încolo, că-i casa. Nu mai pot să mă mișc.
Un omuliș, nu? Ne, mă, fraieră. Ăsta nu dai nimeni în mine. Nu, asta nu dă nimeni. Cât de fraieră ești, n-are nimeni să te... My fucking god. Era un creeper lângă tine și exploda. Lângă mine? Villager! Dar nu e de ăla, zombie, dar am omorât. Păcat. Am crezut că ai găsit unul de ăla. Sat. Villager, da. Trebuie să mănânc. Bă, îmi trebuie cărbune. Spart, am schelete, mă. Bă, ăsta, carne de zombie ne dă una pli... No, bun. una și o jumătate. Ăsta de zombie ne dă... Am aici cufăr. Să-mi fac un cufăr, uite așa. Și asta e cufărul meu. Așa. Întrebăm sign. Aici avem. Să vedem. Ia să vedem cum faci tu move. Așa. Ți mi-a pasat? Oh! Așa, așa. Bun, deci așa. Fărul. Cufărul. Mâncare a lui. Mergem înainte. Mamă, cum pot să fac culoare? Tu n-ai ăla, că mai întrebă îți mai trebuie o aplicație, dar eu nu ți-o arăt. A lui Manu. Așa, gata, boss. Cufărul cu mâncarea lui Manu. Bun. Uite-te O ce să luăm scriu toată aici. mâncarea. Uite-te ce scriu aici. Uite-te acum. Băgăm mâncarea. E cineva pe stradă. Hai să băgăm și astea. Astea. Deja am un pește. Chiar așa vreau să trezesc. Dă-te în fața mea. Poți să trezești peștele. Nu știu. Puc. Da. Acum mai trebuie să-mi Să fac dau drumul la pise și te mușc. Mai trebuie să-mi fac o sabie. Și eu le mor, fraieră. Bă, dar am două sabii. Bă, să-i arătăm. Bă, scheletele. Bună, skeletonule. Ce faci acolo sus cu față? Nici nu mă vede. Că dă cu spatele prost. Am 4 săgeți. Mane, să-i arătăm cuștile. No, bun, deci am filmat 8 minute. Da, bun. Acum vreau să fac aici ceva jos. Ce le faci? Unde jos? Aici. Să facem noi ceva off camera. Da. Când o să fiți noi, o să fac ceva acolo off camera. Și după o să merg la mine să-mi... Nu mai da. Da, deci după... N-am mâncare și nu pot. No, bun, deci cum să vă zic, da, să mă peștele. Deci, Am după uitat finalul sale. episodul viitor o să mergem la minerit și pe al doilea episod o să facem portalul din Nether și o să intrăm în Nether. Al treilea episod? După ăsta. Deci al patrulea, să zicem așa. Bine. Dacă pot și eu vreau să filmez. Mă, dacă pot. E spata mea schelete, mă. Foarte mi-l mâncare. Ce-am vrut să iau? Mai nu mai da! Și... Puc. Nu mai da! Puc. Nu! Puc. Las că o să acolo itemele tale, că nu le-am luat. Aici e? Puc.
Poc! Acolo rămâi. Dacă te miști, te bat. Nu mi-ai văzut cumva alesele mele? Dar eu n-am lesa. Și Gabi le are la el toate. Am avut 3. Dacă te miști, nu. Poc! Poc! Oh my god. Și poc! Poc! Bun, merem jos. Să așa, ce minti? 10, hai că mai filmăm ca 5 minute. Tem lesele că știu că-s la tine. N-am nicio scoală. Să văd. Să-mi iau topor. Hai să facem și o topor de iron, dacă tot avem o grămadă de iron la noi. De unde e lapis? Da, mă, găsit în peșteră. Să facem. Ia să facem. Nu m-am forțat că dau în tine. Să te văd dacă poți. N-ai curajul. N-ai curajul. Dacă nu dai, te bat. 3, 2, 1, acum. Unde să dau? Fără. N-ai curajul să dai mine, fraier. Știi că te bat. Avem un nou. Ia să mă știu din asta. Nu că... Nu te... Vezi, dacă omori, acum dau în tine. Eu nu cred, hai să văd. Și eu sunt aici, hai să văd. N-ai curajul, fraier. N-am curajul? Nu. Nu. Ai încasat, fraier. Acolo. Oh, că nu mai am viață, nu mai da. Tu ți-am zis nu mai da. Gata, ce plângi? S-a pus să plângi, fraier. Să mergem să tăiem cu toporul niște copaci ca să putem să mai facem. Am eu lemn. Da, dar nu trebuie de la prelucat. Nu. Doamne. Mie trebuie de la prelucat ca să pot să am niște cărbuni. Și mai dacă mi se strică armura. Ce n-ai iron? Tu cât crezi că am? 2. 5. S-a spawnat un cal. Mă duc să-l iau, fraieră. S-a spawnat un cal de schelet. S-a spawnat un cal skeleton. Stai. Unde ești, fraiere? Știu că pe aici trebuie să fii. Ești unde? Dar nu Mă duc pe el. O să mă fac. o să ploie. O să se spawnez de... Calule, unde ești, mă? Da. Unde-i bă calul ăla? Unde-i manu? Nu, știu, da. Hai. Spun. Și ce ai zis că facem ochiul ăla? O să lucrăm acolo jos să facem ceva. Ce? Nu știu. Cu un fel de cameră? Trebuie să găsim un sat. De ce? Să luăm mâncare de acolo. Știu că ne trebuie mâncare, dar... Spawnat unul pe munte. Avem gemund. Ce ai? Avem gemund. Game mode. Gemund să ne luăm mâncare. Numai mâncare, nu altceva. Dar eu nu iau mâncare ca tine. Și nici tu nu o să ții, că te bat. Unde, bă? Unde s-a spawnat unul? Pe munte? Deci dacă vreți să știți, mâncarea asta ați văzut și voi, eu mai ales am omorât animale și ați văzut și voi că le prăjesc. Ce vrei să te bat iară? Hai să văd. Să nu, că după aia nu mai știu unde să le punem. Și să dormim. Bun, după asta trebuie să mă duc să editez vlogul ăsta, episodul și o să fac. Dar după aia, Manu, dacă să nu mai dai după mine, să nu dai după mine, că mă duc să... Mere, bă, cas mere, bă. Nici nu cade mere. Oare dacă... Oh, nu, De unde să-ți fac un schelet? Ba nu să-ți fac un schelet. I să mergem să dormim, fraieră.
Și la curcare și să închizi și ușile după tine. Bine. Hai să vedem unde se spawnează scheleții. Că avem sonor. Și de ce trebuie să chiar eu? Du-i mai, cred că eu sunt ultimul. Ai închis ușile? Ce repede am mers pe scori. Și cu sabia în mână, fra. Oricum, mă, fraiere. Mă duc să văd unde am murit. Nu mai trebuie că nu mai trebuie. Uite-i. Uite. Fac, n-am cărbune. Uite pe dragi. Uite cum vine aici. Uite cum vine aici. Cum vine aici. Da, și să nu mă mai țin toate problemele mele. Să-ți pică sară mai fain. Foc. Nu fain ajene. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Da, sper că v-a plăcut. Este al doilea episod de Minecraft Survival împreună cu Roxana, fără Gabi. Da, și sper că v-a plăcut. Eu am fost Manu și v-am pat. Ciao.